Cine este Batman? Ți-am spus, vreau să devin și eu Batman. A strigat Răducu. Ce prostie! A răspuns Oana. Ba nu, am văzut într-un film cum se face, trebuie să fi mușcat de un liliac. Am auzit că la vecinii de la ultimul etaj a intrat un liliac în casă când au lăsat geamul deschis. Asta înseamnă că are cuibul pe aici. Radule, te rog să nu faci prostii, l-a certat Oana. Dacă nu ești cu minte, te spun la mami și tati. Bine. Băiatul a părut că renunță la idee, dar seara, după ce toată lumea s-a culcat, a deschis ușa care dădea din camera lui pe balcon. Hai, liliacule, vino să mă muști, a șoptit el. Era deja întuneric, trecuse ora lui de culcare, dar copilul a încercat să rămână treaz o vreme, întins în pătuțul lui. Însă, după un timp, ochii s-au închis. N-a mai rezistat și a adormit. Liniștea se lăsase în tot apartamentul, doar lumina portocalie a becului de pe stâlpul din fața blocului îi veghea somnul. Deodată, o umbră neagră s-a strecurat pe balcon. Zbură în zigzag, prea rapid și prea ciudat pentru a fi o pasăre. Părea că vrea să intre în casă prin ușa deschisă. Observând pericolul, Puffy, puiul de pisică, s-a repezit din întuneric. Stai! Cine ești și ce cauți? Sunt Batman și am venit să-l mușc pe băiatul care stă aici. Mi-a spus o libelulă că m-a chemat. Lasă-l în pace! A strigat Puffy. N-ai ce căuta aici. Eu păzesc ușa asta și nu-ți dau voie să intri. Dă-te la o parte. Sunt Batman, nu mă poți opri. Spunând acestea, liliacul s-a ridicat în zbor, până aproape de tavan. Puffy încerca să sară cât mai sus, dar era imposibil să-l atingă. Vai, ce amuzant! S-a auzit un hohot de râs de undeva din colțul balconului. Era Pini, păianjenul. Se ridicase de pe pânza lui și privea spectacolul, distrându-se de minune. Chiar ai impresia că dacă îți fâlfii aripile alea mari și negre, te transformi într-un supererou? A continuat Pini. E ca și cum aș spune că eu sunt Spider-Man, doar pentru că sunt păianjen. Ba nu, chiar sunt erou. S-a încăpățânat liliacul. O să vedeți. Îl mușc pe băiat și o să devină și el supererou. Tu ai stat prea mult cu capul în jos și ai nebunit. A râs din nou păianjenul Pini. Însă liliacul era hotărât să intre în cameră. Puffy se cățărase între timp pe măsuța de paie și a sărit spre el, încercând să-l prindă cu lăbuța. Însă liliacul s-a ferit cu repeziciune. Puffy a căzut pe podeaua balconului, mârâind furios. Liliacul s-a îndreptat din nou spre ușă. Stai, nu ai voie să intri. Hei, ce-i gălăgia asta? S-a auzit o voce supărată. Toți au întors capul spre balustrada balconului. Acolo aterizase vrăbioiul Nono. Era mai zburlit ca niciodată. Îmi făcusem și eu culcuș în magnolia din fața blocului și mi-ați trezit cu țipetele voastre. A continuat el, supărat. Ce s-a întâmplat? Păi uite, nebunul ăsta se crede Batman și vrea să muște copilul. Dar chiar sunt Batman. Da, e așa de convins, că am început și noi să ne întrebăm cine e cu adevărat. A zis Puffy. El. Îl știu toate păsările din cartier. Nu-i niciun Batman. E Toby, cel mai mic dintre liliecii din podul blocului. Toți cei aflați pe balcon au râs. Liliacul a izbucnit în lacrimi. Ei, acum de ce plângi? A întrebat Pini, căruia îi se făcuse milă de micul liliac. Pentru că râdeți de mine. Toate animalele râd de noi, spun că suntem urâți. Și oamenii ne ocolesc, le e frică. Voiam să mă simt și eu erou, odată în viață. Să fac un lucru bun. Dar voi, liliecii, chiar sunteți niște eroi, i-a explicat vrăbioiul Nono. Unii oameni nu știu, dar le sunteți foarte folositori. Mâncați țânțari, molii și alte insecte dăunătoare. Iar cei care trăiesc pe lângă terenuri cultivate fac și mai mult bine, a adăugat Pini. Ei vânează insecte care distrug culturile. Oamenii n-ar avea recolte la fel de bogate dacă n-ați fi voi. Deci nu sunt așa de rău, până la urmă? A întrebat plin de speranță micul liliac. Sigur că nu.
doar să nu muști pe nimeni. Promit, a zâmbit Toby. Bine. Atunci, o să fii prietenul nostru. Seara, dacă te plictisești, poți să vii în balconul verde, să te joci cu noi.